Așa. Ce e? Nu care e de duce. Ce frumos ai făcut. Și ea? Da. Da. Andreea! Uitați! Uitați! Mama! Bravo! Continui asta? Nu continui asta? Dă-mi și mie de piciorul în gură. Dă-mi frumos să mă... La ce stă? Am tăiat linia. Trebuie să tăiem. Cu toate. Valentina, da. Trebuie să tăiem linia acolo. Da. Da, că nu să nu tai ăsta.